Bună ziua și bine m-am regăsit! Suntem undeva în mijlocul Bucureștiului și surprinzător, într-un areal destul de mic, o să vedeți o expoziție cu piatră de râu. Este o expoziție de sculptură din piatră de râu, subintitulată Din sufletul lui Brâncuș, Suflet din sufletul lui Brâncuș. Acesta este afișul, dacă îmi dați voie să vi-l arăt, înainte de a vorbi cu artistul care a început să facă aceste frumuseți. O să vă rog să vă uitați cu atenție, este incredibil ce poate să iasă din mâna unui artist dintr-o simplă piatră de râu. Artistul nostru este domnul Costel Păun, pe care o să-l întreb, așa cum se face de obicei, cum de a venit ideea să se apuce să facă sculptura din piatră de râu. Bună ziua și felicitări, pentru că sunteți, mi se pare mie, destul de puțini cei care faceți asta. Bună ziua! Mă numesc Costel Păun, m-am născut la 25 august 1951 în Comuna Nicolae Băcescu, locuiesc în Roșiorii de Vede și acum 3 ani am trecut în șomaj și m-am apucat de sculptură. Pur și simplu am mers la un prieten de-al meu, un profesor Dumitru Ciocansin. Dumnealui se ocupă de sculptură, foarte puțin e pictor de obicei, dar avea 2 sculpturi acasă acum. Și discutăm cu dânsul despre artă, despre cultură, în fine, am prins drag de așa ceva și mi-au plăcut lucrările dumnealui. Și mi-a zis în gândul meu, zic, am să merg acasă să mă apuc să fac și o sculptură. Iertați-mă, înțeleg că doar de 3 ani v-ați apucat, da, înainte ce ați făcut? Înainte am lucrat cu totul altceva, am fost gestionar la drumuri naționale, am avut mai multe funcții, mai multe servicii, dar niciodată nu am lucrat în acest domeniu. Deci n-am avut nicio tangență cu ei. Pur și simplu am primit de așa pe moment, fiind în șomaj, trebuie să fac ceva. Nu să stau degeaba. Și văzând la un profesor lucrările acolo, am mers acasă, întâmplător aveam în polizorul meu, în Vilarul, o vis diamantat care lucrasem la o parduseală, la clădire și m-am apucat pur și simplu, nu aveam material la îndemână, nu era nimic decât o piatră de râu pe care o aveam prin pot. Și m-am apucat pur și simplu și am efectuat o lucrare. Și am zis, dom'le, cred că merge și pot să fac lucrările astea ușor. Așa, din prima, fără niciun fel de pregătire? Da, pur și simplu, fără nicio pregătire. Și nu vi s-a părut ciudat? Adică nu mi se pare să treci de la cu totul și cu totul alte lucruri dintr-o dată la o zonă care e destul de fragilă și destul de greu de făcut. Nu vi s-a părut ciudat așa, ca și cum v-ați fi descoperit? Nu, nu mi s-a părut ceva ciudat. Era ceva normal. Am mers la profesor din nou, am mai analizat lucrurile, le-am analizat, dânsul tot a uitat la mine, zice, mă, ce vreau asta să vadă. Și mergând din nou acasă, am efectuat o altă, deci eu am efectuat o lucrare în teatru și am început o altă lucrare. Și după aceea am dat telefon, zic, domnul profesor, veniți până la mine acasă, că noi fiind prieteni, am venit la mine acasă, vă zice, cine a făcut lucrurile astea? Cine crezi că le putea face decât eu? Bă, nu se poate. Zic, mă, uite că am început să lucrez. Și păi, mă, continuă înainte și să vezi să mai venea la mine, mai dădea indicații, mai... Bine, dumnealui nu e inginer de specialitate, dar are cunoștințe foarte multe de sculptură, a făcut și în câteva lucrări. Și prin indicațiile date, am realizat câteva lucrări, în jur de 8 lucrări, și tot dumnealui a mers la Centrul Cultural, am vorbit cu domnii de acolo și m-a băgat într-o expoziție, o expoziție de grup. Și eu am rămas și surprins de lucrări, dacă am văzut că place publicului, am început să lucrez din nou. Am fost foarte mult ajutat de directorul Centrului Cultural de la Roșiori și m-a sprijinit foarte mult. A zis, Costel, facem o nouă expoziție. Peste 2 săptămâni facem expoziție. Și am fost presat să fac lucrări din nou. Deci am făcut alte lucrări, am făcut și pictură între timp. La inspirația domnului profesor și la drumurile dumnealui am realizat și pictură. Dânsul fiind pictor, m-a antrenat și la pictură. Am făcut și pictura. Și n-a fost critic, n-a zis că mai trebuie să lucrați, sau a zis nu, a zis să continui, că nu e problemă. Prima dată am mai fost puțină critică la pictură, vă dați seama, am început. Dar după aceea am mers iar cu pictură, o perioadă am zis, nu se poate să nu fac și pictură, e imposibil. Bine, am început numai lucrări abstracte. N-am făcut nimic niciodată, eu n-am mers pe figurativ, nici la sculptură, nici la... Și am făcut o expoziție de pictură, chiar care a plăcut până foarte mult, a fost impresionat de toată lumea. Și zic, lasă că nu-mi place să pictura, lucrez așa în
timpul meu liber. Când mă plictisesc de piatră, lucrez la pictură. Și am trecut din nou la piatră. Și am realizat foarte multe lucruri de piatră. Am făcut expoziția... Cam câte aveți la la ora actuală am în jur de 150 de lucruri de piatră făcute. Și am făcut 24 expoziții, cea de aici, a 24 expoziții în 3 ani de zile pe care fac. Între care am fost și în Bulgaria, am fost premiat acolo și am luat locul 1. A fost o expoziție din mai multe țări, deci cele care fac parte din Uniunea Europeană și erau înrudite cu... Am fost la Bulgaria și am prezentat și din partea roșierului de vedere, reprezintă România. Și am luat un premiu acolo, am fost premiat, am primit o diplomă, mii de mulțumiri. Am mers cu 4 lucrări de sculptură și 2 picturi. Și am luat locul înainte înapoi, după aceea am mers la Pitești, am avut 2 expoziții la Pitești. Am avut succes foarte plăcut acolo, eu am mers să văd ce părere au critici de artă, profesorii acolo de la Liceul de Artă și am mai mulțumit și am continuat să lucrez. V-au spus că sunteți talentați? Da, am spus că am un talent născut și că pot să lucrez, am făcut lucruri foarte frumoase. Să facem o glumă care nu e chiar bună, pot să spun ca glumă proastă, dar mie mi se pare că e un semn al destinului. Faptul că ați intrat în șomaj v-a determinat să vă apucați de asta. Dacă n-ați fi intrat în șomaj, v-ați mai fi apucat de partea asta a dumneavoastră? Cred că nu. Cred că nu. Nu știu, probabil că a fost destinul. Vă dați seama, să încep pe la 59 de ani, aproape 60 de ani, să apuci de sculptură, e ceva mai aiure. Dar mie nu s-a părut ceva. M-a ajuns, domnule, nu știu. În momentul ce îți place ceva, continui să-l faci. Și vezi că ies lucruri frumoase din mâna ta automat. Și eu am ales, am mers pe piața aceasta, eu n-am de unde să-mi procur așa ceva materiale. La noi și-a găsit piața asta, apoi am mers foarte mult. Și am avut un atur că nu am prea nimeni așa ceva. Dar nu vreau să sculptați în piatră, cu ce faceți? Este foarte greu. Se execută cu un disc diamantat, cu un polizor angular. E foarte greu de lucru, într-adevăr, dar am învățat foarte multe tehnici. Eu îmi doream de prima dată să fac îmbinare de piatră. Nu știu dacă ați văzut acum, de ce ați filmat, îmbinări de piatră pe culoare. Și am efectuat aceste îmbinări cu mult succes, dar după o perioadă de 3 ani. A trebuit să studiez foarte mult. Între timp am văzut expoziția, am studiat cu Trumpu și am studiat mari sculptori. Am vizitat muzeele, am vizitat expoziții, deci am documentat foarte mult, am citit cărți și numai așa am putut să realizez aceste sculpturi care se văd la ora asta, în sala de expoziție la București. Deci se și vând, nu le faceți doar așa, să ne uitați dumneavoastră la ele? Da, normal că se și vând, dar nu am reușit încă să vând o lucrare până la ora asta. Probabil că am fost și mai exigent. Eu nu dau lucrări așa dacă îmi pare rău de ea. Nu pot să o dau numai dacă e o sumă care mie mi-acoperă ce cred eu că e necesar să mi-acopere, dacă nu dau lucrări. Familia dumneavoastră ce a zis în momentul în care vă știa tata, soțul, soția, care vă știa un om acolo cu o meserie și dintr-o dată s-a trezit cu un artist în familie? Nu, am fost surprinși totuși. Soția chiar foarte surprinsă. Da, m-au susținut. Am 2 copii, sunt amândoi ofițeri, sunt la pompieri aici. M-au susținut foarte mult și material și financiar. Și financiar, și psihic, și în toate. M-au ajutat foarte mult și mă ajută în continuare. Numai așa am putut să efectuez lucruri și lucrez în continuare. Nu mai spun că m-au ajutat și la Centrul Cultural, primăria, de la Roșiul de Vede, domnul primar, domnul vice, am văzut că lucrez și că îi expun mereu. Am făcut, aproape de 3 ani, noi am făcut expoziție la Roșiul. Și m-au ajutat foarte mult. Asta contează foarte mult dacă cineva te sprijină, mai ales că cu partea financiară stau foarte prost. Dar am realizat niște lucruri care cred că merită să fie văzute de public și lucruri plăcute. Și acum ce planuri aveți? Aveți așa niște teme de expoziție? Vreți să vă mergeți undeva într-un loc anume cu ce ați lucrat până acum? Vă faceți planuri de genul ăsta? Nu am făcut niciodată aceste planuri. Eu pur și simplu am început să lucrez și lucrez în continuare, nu mă opresc. Pentru că atâta timp simt o plăcere deosebită după ce termin o lucrare, cu cât apare lucrarea mai interesantă, cu atât mai bucuros. Și lucrez în continuare, nu pot să stau. Nu știu, cred că e o treabă foarte bună.
la o vârstă decât să stai în parc sau să știu, să umbli haicui pe undeva, mai bine lucrezi acasă câteva ore și te relaxezi, te gândești numai acolo la lucrarea respectivă. Mă gândesc să fac o expoziție iară, să mai merg undeva. Mai sunt și invitații unde le-am onorat cu cinste și a fost foarte bine, eu sunt tare mulțumit. Când sculptați, la ce vă gândiți? În general, când sculptez, să știți că mă gândesc de obicei la lucrarea respectivă. Întotdeauna m-am gândit să fac ceva nou, mă uit la piatră, analizez, poate vreau să fac o lucrare din ea și până la urmă iese altceva de acolo, dacă mă aduc. Sunt și cazuri când te apuci de ceva, vezi că ți se pare că iese altceva mult mai bine, continui lucrarea așa și o termini cum... Sunt și momente când fac schițe la lucrări, la unele lucrări fac schițe, fac diferite proiecte. Dar, în general, sunt momente când intru direct, lucrez direct, fără să schițe, fără... Și am știu, în gândul meu știu ce trebuie să fac și execut lucrarea respectivă. Vă vine ideea sculpturii a produsului finit în clipa în care luați o piatră, în clipa în care aveți materia primă, o și vedeți cum ar trebui să arate, sau vă începeți o lucrare și apoi vedeți pe drum ce iese? Nu. Deci, văd în momentul când m-am apucat de piatră, îmi dau seama de lucrări. Imediat îmi dau seama ce pot să fac din ea, mă uit la piatră, mă analizez, cam asta trebuie să iasă din ea. Sunt pietre și pietre. Depinde. Câteodată te apuci de o lucrare, să zic, de o piatră, lucrezi și lucrezi la aia, vezi că ai o fisură în ea și nu mai continui. Dar, în general, vă dați seama, după 3 ani de zile, le cam știu pe din afară pietele astea, mă uit la ele, îmi dau seama că are o fisură și nu poți să o lucrezi. Dacă îndepărtești ceva din ea, ajungi la o fisură și nu mai lucrezi. Dar, în general, nu prea am avut rebuturi de lucrări, să știți. Dacă am avut 2 sau 3 rebuturi la 100 și ceva de lucruri. Deci am știut să aleg piatra, întotdeauna o aleg cu atenție. Deși dacă mergi la o grămadă de piatră, la o mașină de piatră, găsești 2-3 pietre de lucru bune. Că au diferite forme care nu poți să faci, să execuți lucrarea care ți-ar conveni. Cred că avem de face cu un om căruia piatra îi vorbește, drept pentru care o să facem o incursiune și în locul unde prietenul nostru, domnul Pomun, face ca piatra să arate altfel decât o piatră. Vă aștept la Roșiori de Vede să veniți la mine să vedeți lucrările și totodată să vedeți unde lucrez și unde îmi desfășur activitatea zilnică. Nu e zis să nu lucrez ceva, deci nu pot să stau să nu fac măcar ceva, un pic la o lucrare, trebuie să fac ceva, măcar o oră, o jumătate de oră. Deci trebuie făcut. O să vi mai arătăm pe domnul Pon, pentru că mi se pare fabulos ca la 50 și câțiva ani. Am 60 de ani. Nu, lăsați așa. 59. Da, la 59 de ani m-am apucat. La 59 de ani m-am apucat de lucru, pur și simplu. Cred că niciun artist nu s-a apucat la asemenea vârstă de lucru. Cred că sunt primul care la această vârstă m-a apucat de lucru. Asta vreau să vă spun. Da. Că mi se pare fabulos ca la o vârstă la care alții nu mai vor să facă nimic, domnul Pon și-a descoperit practic vocația de viață. Promit să mergem la Roșiori și să ne amestecăm în pietrele domniei sale. Succes! Vă mulțumesc!